Salutare lume, eu sunt în zona de jocuri și aici jucăm Yokebox. De fapt, da? O să jucăm o serie de Yokebox, o să facem de fapt Yokebox Survival Create New World. Așa. Scuzați montele de pe fundal. Haide că se încarcă destul de rapid. Merge destul de bine pentru mod pack. Destul de mare. Oh, și joc pe textura modului, că îți instalezi modul și îți dă și o textură. Se mișcă bine. De ce sunt? Option, video settings, normal, fast. Așa. Merge bine. Ce urât e. Așa, eu n-am skin. O să încească un pas, da, vedeți, un skin. Așa, un pas. Sunt cam urâte oile. Scuzați dacă o să mai fie unele drop frame, dar n-am ce facem. Dacă vreți să nu am drop frame-uri, dădeți-mi voi bani să-mi cumpăr alt PC. Așa că haideți să tăiem niște copaci. Și are, nu mai știu cum se numea modul, dar cade tot copacul plus pânzele. Nu-i timber. Și va trebui să strângem 5 levele pentru a putea să mai facem câte o inimă. Deci asta. Și e destul de bine începutul. Ne-a spawnat într-un biome destul de bun. Luăm destul de mult wood. Fapt că putem să o filmez până vine părinții mei acasă. O pauză. Așa, și am revenit. După ce mi-a intrat cineva în cameră. Dar nu-i problemă. Pentru că noi jucăm Yokebox. Ce e aia? N-am construit-o eu. Block of iron, block of gold. Trebuie să mergem acolo. O să fim cei mai bogați din lume. Ia uitați doar puțin. Noi, lână. Era, credeam că e block of iron. Așa, trebuie să-mi fac și eu o bază. Oricum, mergem tot așa. Și asta s-ar putea să fie casa noastră. Este pe rechin. Delfin sau rechin, ce să știa? Dacă se rechin, am încurcat-o. Da, și provoacă și lag. Dacă vreți, spuneți-mi în comentarii să mă dau pe short. Cine e ăsta? Tipul. Ba da, ți-am spus. Bă, tipule. Tu vezi ai tu și cât am eu. Da, și am fost mort. Trebuia eu să mă duc acolo. Așa, ne facem o căsuță mică și încheiem acest episod. De fapt, o să mai lucrăm puțin, cam 9 minute. Și o să ne facem iteme, să ne ducem să cucerim corabia aia. Pentru că vreau.
vreau să, nu știu, un păcat că am cucerit corabia. Așa. Nu e chiar așa de mare, dar o să ne facem noi mai mare. Și ce? Eu să mă dau pe... Punem o mică pauză. Și ne-am reîntors din nou. M-am dat și pe short, dar nu știu ce provoacă lagul ăsta. Ups, what? Să ne facem o căsuță. Mergem și puțin la minat, după aceea. Dar la oare avea arc enchantat? Că nu putea să ne ia asta dacă nu avea măcar niște power pe el sau ceva. Așa. Ne facem o căsuță micuță pe aici. O să o mai decorăm noi cam prin episodul următor. Dar acum contează să ne o terminăm ca să avem unde locuim, măcar. Așa. Oh, și Yogbox-ul e pe versiunea... Nu mai știu pe care versiune este, dar... Este pe o versiune destul de veche, pot spune. Fapt. Uitați că mă uit chiar acum. 1.2.3. Da, nici măcar 1.2.5 nu este. Ceea ce e puțin cam enervant. Dar merge. Uitați că jucăm Yogbox, adică e un mod pack destul de tare. O să-mi apuc și o serie de Technic Pack și Vanilla, dar cel mai mult îmi plac pack-urile mie. Pack-uri, da. Ne continuăm casa și după aceea, după ce ne terminăm casa, încheiem episodul. Așa. Pe niște dări. Și sunt cam presat de timp. Așa că să terminăm rapid căsuța. Hai că în 2 minute trebuie să plec. Aș încerca să mă grăbesc, dar ce să-i faci? Așa. Facem aici o ușă. Ok, dar cam asta a fost episodul de astăzi. Nu uitați, comment, like, subscribe și cam atât de la mine. Bye bye, nu uitați de subscribe.